Bine ați venit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată ca de fiecare dată să vă am alături de mine la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii mai, mai precis perioada cuprinsă între 11 și 17 mai. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi și nu pot merge mai departe, sau cel puțin nu înainte de a vă mulțumi tuturor din suflet celor care sunteți alături de mine, care vă arătați sprijinul și susținerea prin intermediul comentariilor frumoase și gesturilor voastre de apreciere. Așa că mii și mii de mulțumiri tuturor, iar desigur cei care sunteți poate pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau poate pur și simplu v-a plăcut, pentru a nu pierde viitoarele mele lecturi, dragilor, nu ezitați, abonați-vă. În felul acesta cu siguranță veți fi la zi cu toate lecturile mele. Desigur, nu uitați să susțineți acest canal printr-un simplu like sau hype, da? Această unealtă nouă pe care a dus-o YouTube-ul pentru toți creatorii de conținut, cum sunt și eu, în așa fel încât voi să vă puteți manifesta susținerea și ajutorul necesar pentru fiecare creator de conținut, așa că le puteți folosi fără niciun fel de problemă, sunt gratuite, unicul lucru necesar este decât dorința fiecăruia dintre voi. Și acum, dragii mei, haideți să trecem la treabă și să vedem care este energia voastră pentru această nouă săptămână de mai. Avem dăruiește pasiune și curăță-te atât corporal cât și spiritual. Ce ne spun aceste două energii? Ne vorbesc în primul și în primul rând de o săptămână în care practic lași acele emoții intense, acele dorințe să curgă liber, fără să le mai controlezi, fără să le mai blochezi. E ca și cum ai spune că simți că ceva te transformă sau simți că ceva se transformă într-o energie mai creativă, mai echilibrată. Este o forță interioară care vine de acolo, dintr-un loc foarte profund, foarte autentic, nu este ceva forțat, există și un pic de curiozitate. Practic sunteți într-un moment, aș spune, de transformare, care se activează atunci când voi vă lăsați purtați de ceea ce simțiți. E o energie în care vă exprimați liber și e o energie pe care voi nu o mai rețineți. Și atunci ceea ce vreți să trăiți îți vei permite să și manifesti. De asemenea, avem aici curățare a corpului, a sufletului. Este un moment în care voi vă eliberați de oboseală, de încărcături emoționale, de energii care nu-ți mai sunt utile. Posibil să căutați, poate în această săptămână, acele locuri în care să vă dea liniște, să vă puteți reface, locuri în care voi simțiți că totul în jurul vostru vă susține și vă reechilibrează. Probabil că intrați și într-un proces, aș spune, de curățare, de relaxare foarte profundă, în care atât corpul cât și mintea se curăță treptat. Poate că veți lăsa în sfârșit în urmă ceea ce vă apasă și vă oferiți mai mult timp pentru voi, pentru regenerarea voastră. E o ușurare interioară, aș spune. Tocmai pentru că lăsați așa lucrurile, parcă nu le mai țineți în voi și le lăsați să curgă. Dacă mă întrebați pe mine, cred că aș concluziona per total această energie, cred că într-o singură frază, și anume: luați viața așa cum este ea și vă readuceți aminte că așa cum sunt lucruri mai puțin plăcute, viața de fapt oferă și acele lucruri care să te ajute să te reîncarci.
Bun. Era o vorbă bătrânească, spunea că Dumnezeu, sunt mulți care sunt necăjiți atunci când se mai întâmplă să aibă vreo problemă de sănătate și spun, Doamne, de ce mi-ai dat-o? Nu, Dumnezeu a dat soluții. Gândiți-vă că cu secole în urmă oamenii nu aveau medicamente, nu? Și se vindecau cum? Prin plante. Așa că, oarecum asemănător, sunteți într-o energie în care vă dați seama că viața nu înseamnă numai probleme, viața nu înseamnă numai griji, viața de fapt înseamnă să te bucuri de lucrurile mici, simple și să-ți faci timp să te regenerezi. Cum avem aici, de exemplu, această mică vrăjitoare care stă efectiv într-o cadă plină cu apă. Și lucrul ăsta face bine atât organismului cât și spiritului nostru. Dar acum, haideți să mergem mai departe și să vedem ce vine pentru voi, dragilor, din Balanță în săptămâna 11-17 mai, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem un 3 de monede, avem un 8 de monede, un rege de cupe, 8 de cupe și surpriza. Și să vedem zodii de apă, dacă vă spune ceva, Rac, Pești, Scorpion, mai ales pe partea sentimentală. Clarificăm 8 de monede. Clarificăm rege de cupe. Clarificăm 8 de cupe. Și clarificăm surpriza săptămânii. Multe informații la voi. Haideți să vedem, pe partea profesională avem un 3 de monede, Marea Preoteasă, Carul, 3 de bâte, 10 de cupe și un 6 de cupe. Dragilor, dragi, haideți să luăm cu începutul. Avem zodia Rac, și parcă mai rău. Și avem Marea Preoteasă care în primă fază îmi vorbește de acest astru Luna. Dragii mei dragi, există aici poate un anumit instinct pe care voi ar trebui să-l folosiți în momentul în care luați anumite decizii sau faceți anumite alegeri pe partea asta profesională. Poate că e bine să fiți atenți și să luați ceea ce vi se potrivește, nu doar cele care vă atrag la prima vedere. Este o săptămână în care ar fi bine să observați ce fac ceilalți înainte de a vă implica. Să vă urmăriți propria echipă, să vă urmăriți concurența pentru a înțelege mult mai bine o anumită situație și bine ar fi să vă și documentați foarte bine înainte de a semna ceva legat de muncă sau de a începe ceva nou, cum ar fi orice studiu, cursuri online sau ceva specializări. Dar indiferent cum, totuși nu vă grăbiți, faceți-le cu, cu capul pe umeri, cu multă înțelepciune. Treiul de monede, mi se părea mie, avem 3 de bâte, mi se părea că se repetă. Treiul de monede, într-adevăr, îmi vorbește de o muncă în echipă, îmi vorbește de un anumit succes care nu vine decât din munca voastră, ci vine din aportul unor alte persoane, o colaborare cu altcineva, că e la o finalizare de proiect, că e într-o echipă,
asta vă poate ajuta pe voi să aveți un progres în cariera voastră și pentru care voi va trebui, într-adevăr, așa cum am mai spus, să fiți foarte atenți, să vă documentați foarte bine. Avem carul care, într-adevăr, ne vorbește de inițiativă și de faptul că trebuie să duceți la bun sfârșit această colaborare. De ce? Pentru că vă poate ajuta cu acest 3 de bâte, chiar vă poate ajuta să, cum să spun eu, să aveți rezultate vizibile, să aveți un succes. Mai ales dacă este și pe partea asta online pentru unii dintre voi. Probabil că va exista implicarea unui personaj de demult, că e un vechi amic, amică, că este cineva din familie, este cineva cu care voi sunteți foarte familiarizați, cu care voi ați avut o anumită experiență din trecutul vostru îndepărtat, sau putem vorbi de un proiect pe care voi l-ați avut în minte acum mulți ani și care în sfârșit are ocazia cumva să iasă la lumină. În sfârșit, mai ales cu 10 de cupe, aș spune că chiar vă poate aduce un soi de satisfacție, dar nu oricum, și aici trebuie să rețineți aspectul, ci printr-o echipă armonioasă. Deci este o muncă care o faci alături de alte persoane care contribuie la ceva mai mare și faptul că voi veți fi la locul potrivit în timpul potrivit. Dar este ceva la comun. Acum, pe partea bănuților avem un 8 de monede, un cavaler de monede și un 5 de spade. Dragilor, avem aici o situație pe care dacă voi o veți ști să o gestionați, veți fi atenți la detalii și nu vă veți grăbi, chiar puteți avea câștig de cauză. Este vorba de posibil un conflict pe o anumită sumă, ori de bani, ori pe un anumit venit, tot ce are legătură cu bănuții sau pe un anumit obiect care, transformat în bani, are o anumită valoare, cum ar fi o casă, o mașină, nu știu, un tablou scump, habar n-am. Orice care poate avea o valoare în bănuți. Despre ce este vorba? Este vorba despre o situație tensionată, ca să spunem așa, în zona asta financiară, o dispută, poate cu parteneri de afaceri, poate cu niște dificultăți cauzate de cineva opus vouă, da? De o concurență. Voi o puteți rezolva, dar pentru asta aici avem zodii de pământ. Posibil ca unii dintre voi să aveți un ascendent în zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, deci, dar dacă veți acționa, cum să spun eu, încet, constant și sigur, chiar puteți obține cu acest 8 de monede o perioadă în care veniturile să crească lent, dar sigur. Și să obțineți ceva constant, ceva care să vă aducă bănuți. Dar pentru asta trebuie să vă mărturisesc și să vă spun, poate mulți dintre voi știu, cavalerul de monede este cel mai lent cavaler. Dar faptul că este lent, asta nu-l face să fie inutil, nu, ci pur și simplu ne îndeamnă să o luăm pas cu pas, să nu vă grăbiți, pentru ca voi să puteți ajunge la acest 8 de monede care este bani obținuți nu prin noroc, ci prin muncă, disciplină și răbdare. Și ne dă de înțeles faptul că veniturile vor crește lent, este adevărat, pentru asta este nevoie de răbdare, dar sigur. Și eu cred că asta este cel mai important. Cine mai poate vorbi, cavalerul de monede, ne mai poate vorbi și de obținerea poate
sau conflictul ăsta creat, tensiunea asta creată cu niște persoane care trebuie să vă spun că aici abordarea voastră trebuie să fie una foarte bine gândită, pentru că e o situație ori din care ar trebui să ieșiți încet, încet. Pentru că 5-ul de spade îmi indică tensiuni, conflicte în care nimeni până la urmă nu are ceva de câștigat. Aici poate să fie vorba despre acele situații în care există un soi de competiție. Da? Situații în care cineva aparent pierde, cineva aparent câștigă, dar de fapt nimeni până la urmă nu poate să zică, dom'le, am câștigat pe bună dreptate sau am pierdut pe bună dreptate. Da? Este ca o lecție, aș spune, chiar și de maturizare, poate din partea voastră, în care să vă dați seama, dom'le, până la urmă continui pe această situație sau pur și simplu iau pas cu pas, îmi văd de treaba mea pentru a obține totuși ceva stabil. Poate să fie vorba și de un nou job, o competiție pe un nou job, dar din care voi chiar puteți ieși bine dacă, așa cum am mai spus, acționați conform acestui cavaler de monede. Pe partea relației avem un rege de cupe, zodii de apă, rac, pești sau scorpion, avem un paj de monede, zodii de pământ, taur, fecioară, capricorn și un 2 de bâte. Foarte interesante energiile. Nu știu dacă voi aveți lună, Venus sau chiar ascendentul poate într-o zodie de apă, rac, pești sau scorpion, sau din contră în zodii de pământ, taur, fecioară sau capricorn, dar ce pot eu să vă spun este că în acest moment posibil relația voastră să se afle într-o perioadă de ori de construcție, să fie într-o perioadă relativ la început, ori de reconstrucție, dar la modul practic. La modul practic. Asta ce înseamnă? Înseamnă că poate că există un anumit plan pentru viitor. Vreți să construiți ceva împreună, vreți să investiți în ceva stabil, în așa fel încât pe viitor și relația să aibă o anumită consistență. Dar ce este foarte... Pentru asta, de exemplu, cu acest 2 de spade, asta înseamnă să ieșiți dintr-o anumită rutină, dintr-un, cum să zic eu, să ieșiți din acele lucruri pe care le făceați în mod cotidian, în mod zilnic. Nu știu eu dacă aici unul dintre voi clar își dorește această reconstrucție. Dacă unul dintre voi este mai tânăr de vârstă sau chiar dacă aveți poate vârste apropiate, unul dintre voi are așa o atitudine mai tinerească, să spunem așa. Și este oarecum un pic mai greu să iasă din lucrurile cu care s-au obișnuit. Știți cum e, când ne obișnuim să facem aceleași lucruri în fiecare zi, în momentul în care vrei să ieși din ele, e o provocare în adevăratul sens al cuvântului. E o schimbare importantă, dar o schimbare care va trebui făcută dacă se dorește, cum să spun eu, ca relația să fie mai stabilă, mai echilibrată, mai matură. Oricum, veți comunica, din câte văd eu aici, destul de calm, destul de cu gesturi așa de grijă. Se încearcă o consolidare a legăturii voastre emoționale, a acelei legături care de fapt vă ține împreună. Și eu tind să cred că este totuși o relație destul de matură, destul de stabilă și destul de echilibrată, în așa fel încât pur și simplu să ieșiți din zona asta a obișnuitului și să faceți, nu știu, mergeți într-o excursie, să vă faceți planuri pentru o casă, să începeți să construiți ceva solid.
și în felul ăsta aveți ocazia să vedeți de fapt cum evoluează relația voastră și pe termen lung. Mergem mai departe, cei care sunteți singuri. Voi cei care sunteți singuri, va trebui, și văd că o veți lua, o decizie importantă în ceea ce privește situația voastră sentimentală. Avem un 8 de cupe care îmi arată energia lăsării în urmă, poate unei relații. Sunteți într-o perioadă în care probabil că vă simțiți singuri de ceva vreme și în sfârșit luați această hotărâre de a lăsa totul în urmă și de a merge înainte. Este probabil o săptămână în care simțiți nevoia de a vă detașa de acea relație sau de acele relații care nu mai servesc. Pur și simplu renunțați la ceva din trecut, la o iluzie emoțională, la faptul că sunt lucruri care nu vă mai fac bine, cel puțin pe planul ăsta sentimental, iar această părăsire vine în urma unei decizii importante. Aici avem zodia Gemeni, avem îndrăgostiții, poate rezonează cu unii dintre voi. Cert este că ați explorat, ați văzut ce se potrivește, ce nu se potrivește cu valorile voastre, cu interesele voastre și ați înțeles că cam ce vă doriți cu adevărat de la o relație și atunci decizia voastră duce către acest 8 de cupe, las totul în urmă și asta e, vă pregătiți să o luați de la zero, în altă parte. Acum, surpriza săptămânii vine cu un rege de monede, zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, un început frumos, zodii de foc. Ui, Doamne, o petrecere, dragilor, să știți. O petrecere la care poate participa cineva din zodii de foc, Berbec, Leu, Săgetător sau de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Dar să știți că nu este o petrecere oarecare, este un moment în care se pot începe noi colaborări, se pot începe noi relații, posibil amoroase, nu neapărat, dar în principal este un eveniment care pe voi o să vă facă bine și dacă stăteați pe gânduri dacă să participați sau nu la acest eveniment, în cazul în care vă regăsiți cu această informație, ar fi indicat chiar să o faceți. De ce? Pentru că va aduce o stare de bine și va aduce posibilitatea de a începe ceva nou. Indiferent că vorbim de o relație, indiferent că vorbim de o colaborare, mai ales pe plan profesional sau chiar și financiar, este ceva important. Avem aici o pereche din zodii de foc, Berbec, Leu sau Săgetător, care poate să găzduiască această petrecere, acest eveniment, dar din câte văd aici cu acest rege de monede aduce stabilitate și îmi arată energia unei persoane care practic construiește sau a construit ceva solid și știe și cum să își administreze, ca să spunem așa, resursele cu foarte multă maturitate. Puteți fi chiar voi dacă aveți și vreun ascendent în zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, așa că surpriza este una chiar bună pentru voi. Haideți să vedem ce poartă să deschide pentru voi, dragilor, din Balanță în săptămâna 11-17 mai. Și avem poarta bucuriei, exact cum v-am spus, poarta bucuriei, fericire, plăcere, mulțumire și satisfacție. Așa că mai ales cei care știți că se apropie acest eveniment, nu-l pierdeți, ar fi păcat să-l pierdeți, pentru că aveți nevoie, așa cum bine am văzut, să vă curățați atât spiritual cât și fizic. Aveți nevoie de aceste lucruri. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc că mi-ați fost alături până la final și până la următoarea noastră reîntâlnire, nu uitați, dragilor, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, liniștea, credința și iubirea să vă însoțească
la fiecare pas.